like we provoked the war in. Noi suntem cei care provocăm acest război, la fel cum am provocat războiul din Ucraina, așa cum provocăm acum un război cu China. Și cine trage foloasele? Vă spun eu cine. Dușmanul vostru nu este China, nu este Rusia dușmanul vostru, este industria de armament care căpușează țara asta de sute de milioane și chiar trilioane de dolari. De câte ori vom avea un secretar al apărării care să spună: ei, nu știm ce s-a întâmplat cu 2 trilioane de dolari la Pentagon din nou. Deja s-a întâmplat de 2 ori în ultimii ani. Mașinăria de război nu poate fi oprită. Cine conduce țara? Mașinăria de război. Cu siguranță nu Joe Biden ia deciziile. Și aș vrea să știu cine ia deciziile. Și vreau să le amintesc tuturor că Statele Unite sunt teroristul lumii. Am dat foc Orientului Mijlociu în ultimii 20 de ani, iar acum ducem un război prin interpuși în Ucraina. Un război pe care noi l-am provocat. NATO l-a provocat. Și fostul premier al Germaniei tocmai a recunoscut că noi l-am provocat. Iar acum încercăm să facem același lucru cu China. China nu ne va invada. China nu este dușmanul nostru. Avem un război economic. Asta sunt războaie economice. În Ucraina este vorba despre gazele naturale lichefiate și despre a ne asigura că Germania și Rusia nu se vor alia, pentru că ne este teamă de ce se va întâmpla dacă se vor uni resursele naturale și forța de muncă ale Rusiei cu tehnologia și capitalul Germaniei. De asta au aruncat în aer Nord Stream și de aceea ducem războiul din Ucraina. Este vorba despre hegemonie, imperialism și economie. Și dacă există vreun soldat pe undeva, este acolo pentru că ne pregătim să furăm resursele naturale ale unei țări. În timp ce toți țipă cât de rău este Putin pentru că a invadat Ucraina, SUA ocupă 1/3 din Siria. Și care treime este aceea? Cea unde se găsește petrol. Și de unde știu că suntem acolo pentru a fura petrolul? Pentru că președintele SUA a spus-o.